Salutare, dragi prieteni! Astăzi o să încerc, așa cum v-am promis ieri, să găsesc niște similarități, niște similitudini între ceea ce se întâmplă în România, ceea ce se întâmplă în Statele Unite și ceea ce se întâmplă în Rusia, în special despre sistemele politice care există deja în Statele Unite ale Americii și mai ales în Rusia și pe care rușii vor să le implementeze, așa cum se vede și în România. Este vorba despre o formă de feudalism. Un feudalism de tip țarist care se află deja în Rusia și nu mai este niciun secret, un tehnofeudalism sau feudalism tehnologic care vor americanii, gașca Trump, împreună cu Elon Musk, J.D. Vance, să îl impună în Statele Unite ale Americii. Încă n-au reușit, dar fac toate eforturile, așa cum se vede, să se alinieze cu acest tip de feudalism. Și un feudalism românesc care, așa cum se știe, s-a descoperit ieri în comandamentul Vlad Țepeș, care, după părerea mea, toată retorica de acolo și tot programul de acolo, tot programul politic, așa cum vom vedea, se aseamănă foarte mult cu programul politic al POT, Partidul Oamenilor Tineri. Și, ca să nu mai lungim pe teorie, haideți să trecem la practică să vedem despre ce este vorba în această propoziție, în această problemă pe care încercăm să o descoasem cumva și intrăm în primul rând pe acest site care văd că încă nu s-a dezactivat, geția.ro. L-ați văzut și voi ieri cu întreaga organigramă Geția, care o vedem aici. Încă ne mai putem înscrie în comandamentul Vlad Țepeș, așa cum se poate vedea. Este și un număr de telefon. Mă rog, nu o să ne înscriem pentru că aceasta este o mișcare de tip feudalist, neofeudalistă sau cum să-i spun, care în momentul de față este o mișcare declarată ostilă statului român. Dar o să vă prezint organigrama și ce vor ăștia. Așa cum se vede din această schemă, această schiță, rolul decizional aparține sfatului înțelepților. Parcă am fi într-un film din ăsta filozofic de groază. Iar sfatul înțelepților are 13 membri și un membru externe, Geția, nu știu ce vreau ăștia să facă. Sub ei sunt 130 de membri din Consiliul Bătrânilor, bine că n-au spus Consiliul Boșorogilor, fiecare înțelept, auziți, înțelepți, transmite la 10 bătrâni informații și la rândul lor primește informații de la cei 10 bătrâni din teritoriu. După care există comitete locale ale moșilor. 1300 de moși. Fiecare bătrân transmite la 10 moși informații și la rândul lui primește informații de la cei 10 moși din teritoriu. Delicios. Un filmuleț de prezentare mai jos. Mizerabil, pentru că ne arată de fapt ce vor ăștia război cu toată lumea, pentru că ați văzut harta, nu mai arăt. Este o hartă în care aparțin teritorii în Ungaria, teritorii în Bulgaria, teritorii în Ucraina. De Republica Moldova nici nu mai zicem nimic pentru că ar fi înghițită automat. Și aici vedeți în partea dreaptă ministerele dreptății, a omului, Ministerul Gliei, Ministerul Viitorului, auzi, Ministerul Bunăstării, Ministerul Mișcării. Numai Ministerul Calului nu apare, dar cred că dacă ar fi bătut palma cu Georgescu, ar fi trecut și Ministerul Calului, că doar nu e așa mare deranj. Ministerul Apărării Geției. Ăștia vreau să dea un nou nume, un nou statut, o nouă Constituție. Ar fi vrut să desființeze partidele politice, că dacă ne intrăm pe site
mai adânc, vedem ce vor ăștia să facă. Ia cât ce aveau ăștia, ce piramidă, ce sistem de tip piramidal, dar fără vârf. Că vârful, probabil în vârf aici ar fi pus pe Nenea Georgescu. Bun. Așa, sfatul înțelepților. Am găsit totuși niște materiale ieri când căutam, văd că au dispărut. Aici ne spun tot felul de bazaconii, da? Niște lucruri. Intrați pe site să vedeți, vă veți speria. Dar dincolo de toată problema asta, pe noi ne interesează de ce au fost oamenii ăștia considerați un pericol. Pentru că, așa cum s-au văzut și autoritățile noastre deja au, informații că aceștia erau în legătură cu ambasada rusească de la București. Și ce legătură avea cu nenea ăsta? Păi avea o legătură destul de mare și veți vedea că pe lângă retorică și pe lângă programul politic de distrugere al democrației, program care parcă se aseamănă cu cel al lui Călin Georgescu, oamenii ăștia se și întâlneau între ei. Geții cu cegiștii sau cu georgeștii. Geții și georgeștii. Și ce legătură are asta cu Statele Unite ale Americii? Pentru că știm că Statele Unite ale Americii foarte de multe ori au intrat și au încercat să influențeze deciziile din România în ultimul timp, de când Donald Trump este la butoane împreună cu Vance și Musk. Și chiar au existat presiuni asupra statului român pentru reluarea alegerilor direct în turul 2 înapoi. De ce fac oamenii ăștia toate aceste lucruri? Pentru că Georgescu, așa cum veți vedea, are același tip de retorică feudalistă, adică desființarea democrației liberale, desființarea partidelor politice, ceea ce și gașca asta Elon Musk, Vance și Trump vor să facă în Statele Unite ale Americii. Și vedem despre ce e vorba. Pentru că nu este mare lucru să intrăm și să vedem ce de fapt este tehnofeudalismul. Da? Mark Timberlake ne explică, așa pe înțelesul tuturor, ce este tehnofeudalismul. Nu o să mai intru în detalii foarte multe, dar vă spun doar atât că într-o societate feudală domnii aveau control asupra țăranilor pentru că aceștia dețineau pământul pe care țăranii trăiau și îl cultivau. În compensare, pentru privilegiul de a trăi și de a cultiva pământul domnii extrăgeau chirii de la țărani. Aici aș pune o rentă sau, ce luau de la iobagi. Erau tot felul de biruri, mai bine zis, niște biruri. Așa, căutarea birului a fost o formă majoră de schimb economic, însă societatea feudală se caracterizau prin extragerea valorii fără nicio contribuție reciprocă la productivitate. Pe lângă puterea și controlul asupra țăranilor, lorzii concentrau bogății enorme și aveau puține constrângeri în afara obligațiilor față de rege și guvern. Cum se aseamănă companiile tehnologice cu fiefdoms, cu moșiile, s-ar traduce fiefdoms? Păi, companiile cu platforme tehnologice prezintă caracteristici similare fiefurilor feudale. Ele sunt puncte focale de aprofundare pentru concentrarea bogăției și a puterii. Modelul lor de afaceri este o formă de căutare a rentabilității, deoarece nu aduc contribuții economice sau sociale productive societății. În plus, aceste companii joacă un rol tot mai mare în viețile noastre, deoarece caută o influență de control asupra preferințelor, achizițiilor și comportamentului și aceste companii cu platforme tehnologice sunt doar vag răspunzătoare deoarece se comportă mai mult ca state naționale la scară globală. Și o să vă dau un nou link în comentarii în care o să vedeți despre ce e vorba, un material de 2 ore
de la Vorbitorincii, cred că l-am mai încărcat și ieri, dar îl încarc și astăzi, pentru că acolo puteți vedea foarte bine, aprofunda și cunoașteți foarte bine ce se întâmplă în Statele Unite și ce urmăresc acești monarhi digitali sau lorzi ai tehnofeudalismului și cum se aseamănă toate aceste lucruri cu Imperiul Răului, cu Rusia. Păi foarte, foarte simplu. Am scris un articol acus 3 ani, în 2022, pe 4 martie, Imperiul Răului. O să-l încarc și ăsta în comentarii, în care explicam și arătam ce fac rușii și ce îi mână luptă, împinși de acest țar. Și tot sistemul rusesc, cum se aseamănă, atât de mult se aseamănă cu un feudalism, un neofeudalism de tip țarist, și cum are de suferit întreaga noastră societate din cauza acestui imperiu al răului și în ultimul timp am văzut că Europa se pregătește intens. Ieri chiar au fost niște lucruri grozave care s-au stabilit la Bruxelles, reînarmarea Europei. Eu zic că este un război de care dacă ne vom ține de reînarmarea Europei, este un război pierdut de Rusia, pentru că Rusia are nici 10% din produsul intern brut al Uniunii Europene. Și acum vreau să trecem la subiectele de astăzi, pentru că nu vreau să petrecem întregul nostru material cu această similaritate, această similitudine de care vorbeam dintre cele 3 tipuri de feudalism. Gălușenko spune că rușii au atacat infrastructura de gaz și energie a Ucrainei. Azi noapte, Rusia a efectuat un atac masiv cu rachete și drone asupra infrastructurii de energie și gaze a Ucrainei. Au fost lovite obiective din diferite regiuni ale țării. Ministrul ucrainean al energiei spune că atacul are ca scop distrugerea capacităților energetice din diferite regiuni ale țării. În urma bombardamentelor au fost avariate instalațiile de alimentare cu energie electrică și gaze. Încă o dată, infrastructura de energie și gaze din diferite regiuni ale Ucrainei este sub foc masiv de rachete și drone, spune Galușenko. Și vedem, de fapt, ce vor să facă rușii, de ce au prins așa mult curaj sub măsurile putinistului Donald Krasnov Trump. Kremlinul respinge compromisul, refuză să vorbească despre încetarea focului. Sunt curios dacă Trump o să ia ceva măsuri împotriva lor pentru această decizie de a nu participa la negocierile de pace. Rusia respinge posibilitatea oricăror concesii în viitoarele discuții de pace privind războiul din Ucraina. Kremlinul a spus că nu va face compromisuri, neagă posibilitatea de a desfășura trupe de menținere a păcii în Ucraina și a respins posibilitatea unui acord de încetare a focului. În cadrul unei vizite la filiala din Moscova a Fundației Apărătorii Patriei pe 6 martie, președintele Putin a subliniat că Rusia nu va ceda și intenționează să realizeze condiții de pace pe care să-i ofere garanții pe termen lung. Deci tot Rusia vrea garanții. După ce a încălcat acordul cu Ucraina, memorandumul de la Budapesta, în care ea se angaja, oferea garanții Ucrainei că o să o apere și a atacat-o. Mizerabil. El a mai declarat că Rusia nu va renunța la propriul teritoriu în viitoarele discuții de pace, referindu-se la ținuturile ucrainene anexate ilegal. Păi atunci nenea Putin și Finlanda vrea teritoriile, își vrea înapoi teritoriile și Japonia, insulele Curile, își mai vor și niște teritorii și chinezii și s-ar putea să rămâi fără imperiu. Ministrul rus de externe Sergei Lavrov a declarat în timpul unei conferințe de presă că Moscova nu va lua în considerare nicio inițiativă de desfășurare a forțelor europene de menținere a păcii în Ucraina. Potrivit acestuia, astfel de acțiuni vor fi echivalente
cu desfășurarea forțelor NATO, ceea ce înseamnă că Rusia le va considera ca participare directă a Alianței Nord-Atlantice la război. Și mai mult de atât, avem în plus, Lavrov a subliniat că Rusia va insista să țină cont de așa numitele cauze fundamentale ale războiului, printre care a numit sfârșitul expansiunii NATO și garanțiile de securitate pentru Federația Rusă. Expansiunea NATO, din păcate, nu mai este pentru că, iată, Statele Unite ale Americii fac tot posibilul să distrugă această alianță, din păcate, spun. Rușii au lansat rachete de croazieră, raid aerian anunțat în Ucraina. Înainte de acest lucru vreau să vă arăt cel mai masiv o știre din Armia Inform, cea mai masivă utilizare de la începutul anului de rachete. Rușii au lansat 2 duzini, deci peste 20 de rachete din Marea Neagră. Pe 7 martie, navele rusești au tras aproape 2 duzini de rachete din Marea Neagră. Acest lucru a fost anunțat în United News de către purtătorul de cuvânt al marinei ucrainene, capitanul de rang 3, Dmitro Pletvenchuk. Rușii au folosit tactica obișnuită, părăsesc golful, lovește și se întorc. Dimineața 3 unități erau încă pe mare, 2 dintre ele echipate. Nu pot spune că acesta este un fel de eveniment neobișnuit, a spus acesta și vedeți toată știrea aici mai jos. Eu doar o să comentez spunând că, da, iată, rușii au prins foarte mare curaj, au început să iasă din bârlog, din tot felul de cotloane și să lanseze atacuri asupra Ucrainei, pentru că Ucraina, în momentul de față, nu mai are la dispoziție bateriile antiaeriene care funcționează prin satelit, radarele, și astfel sunt, cum să zice, orbi. Trecem și la pierderile rușilor din Ucraina în ziua 1108 a războiului și vedem foarte bine aici că rușii au pierdut în 7 martie, în ultimele 24 de ore, 1150 de militari, 3 tancuri, 23 de vehicule blindate de luptă, 16 piese de artilerie și mai jos puteți să vedeți întreaga listă a pierderilor rusești în Ucraina. Înainte să trecem la acest material, o să vă spun niște lucruri despre încă un material interesant. Rușii au lansat rachete de croazieră, un raid aerian a fost anunțat în toată Ucraina și vedem aici întreaga epopee, ca să zic așa, în ghilimele, epopee rusească, care s-a întâmplat și aici vedem harta înroșită unde rușii au vizat obiective civile ale ucrainenilor în toată, ia uite ce alarme. Cum am trăit noi într-o astfel de, ca să zic așa, teroare pe care rușii le oferă ucrainenilor în fiecare zi. Trecem la hărțile din Ucraina, hărțile cu fronturile din Ucraina și anume vorbim acum despre hărțile celor de la Deep State și în special ne vom axa pe cele 3 zone fierbinți și anume vorbim despre zona Pokrovskului și să vedem ce s-a întâmplat în ultima săptămână. Așa cum se poate vedea pe hartă, este un contraatac masiv în zona Pokrovskului. O să măresc și mai mult ca să putem vedea zonele acestea cu albastru. Cotine și Pișanie au fost eliberate din câte se vede, cât și Uspeniivka au fost eliberate de către armata ucraineană. Deci 3 sate, un contraatac masiv în ultimele 2 săptămâni, că este programat de mai mult, dar aici se vede foarte bine. Ia uite. Vedeți? Între 1 și 7 ce s-a întâmplat. Bun.
Ia să vedem Toretsk. Da, sunt foarte curios ce s-a întâmplat în Toretsk în ultima săptămână, să vedem dacă au existat mișcări. Frontul este, așa cum se vede, static. Ucrainenii au reușit totuși să pătrundă în aceste zone și Toretskul rămâne vulnerabil. Deci nici rușii, nici ucrainenii în ultimele zile n-au reușit să străpungă sau să modifice în vreun fel frontul. Frontul de la Ceasov, iar îl vedem aici. Nimic esențial, totul rămâne la fel de static cum era înainte și ne vom mai da un ochi pe partea de nord care, așa cum se vede, nu e chiar așa mult. S-au întâmplat în această zonă niște mici modificări, dacă observăm în acest flanc, dar nu este ceva de speriat. Rușii au avansat un pic în această zonă. Bun, ce spune Institutul pentru Studiul Războiului? Președintele rus Vladimir Putin și alți oficiali ai Kremlinului au respins în mod explicit să facă orice concesii în viitoarele negocieri de pace sau să accepte orice propuneri de pace ale SUA, propuneri europene sau ucrainene, iar Ministerul Rus al Afacerilor Externe a respins posibilitatea unei încetări a focului negociate pe data de 6 martie, așa cum vă spuneam. Lavrov ne-a zis multe lucruri de acest gen, multe găluște pe care cine vrea să le înghită, dar pe canalul Animatura nu înghițim găluștele lui Lavrov și a celorlaltor propagandiști ai Rusiei. Oficialii ruși vor profita probabil de suspendarea ajutorului militar SUA și a partajării informațiilor cu Ucraina pentru a răspândi o operațiune de informare rusească de lungă durată, menite să prezinte în mod fals victoria Rusiei ca fiind inevitabilă. Kremlinul a salutat comentariile recente ale unui oficial al administrației Trump, care descriu greșit invazia ilegală și neprovocată de către Rusia a Ucrainei drept război proxy, iar presa rusă a prezentat declarația ca pe o recunoaștere că Statele Unite sunt participante la război. Și aici secretarul de stat Marco Rubio a caracterizat războiul Rusiei din Ucraina drept un război de proxy între SUA și într-un interviu pentru Fox News, probabil știți și voi, care a fost publicat pe data de 5 martie. Este vorba despre narațiune, așa cum știm, că războiul dintre Ucraina și Rusia este un război, de fapt, între Statele Unite ale Americii și Rusia, un război proxy dintre aceste două state. Delegațiile SUA și Ucraina vor organiza întâlniri bilaterale în Arabia Saudită săptămâna viitoare pentru negocieri de pace. Politicienii de opoziție ucraineană au respins posibilitatea de a organiza alegeri în Ucraina înainte de încheierea războiului. Și o știre importantă pe care o vedem aici, țările europene continuă să anunțe pachete noi de asistență militară și alte măsuri de sprijinire a armatei ucrainene. Bun, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului arată că forțele ruse au continuat să atace proeminența ucraineană din regiunea Kursk pe 6 martie, dar nu au făcut niciun progres confirmat. Aici vedeți întreaga știre și harta Kurskului, unde se vede că ucrainenii continuă să reziste destul de bine în această zonă. În zona Harkivului, zona Vovchansk, sunt confruntări, dar nu sunt mișcări de teritorii, pierderi sau câștiguri de teritorii de nicio parte. Aceasta este harta Luganskului, unde sunt cele mai multe ciocniri, mai ales în zona Pokrovsk și în zona Toretsk, așa cum v-am arătat. Avem zona Kupianskului, unde de asemenea sunt confruntări, dar nu au fost evoluții. Zona Svatove-Kremina, zona Donetskului și mai la sud, bineînțeles, zona Ceasov Iar care
unde avansurile rusești evaluate de către imaginile geolocalizate publicate pe 6 martie indică faptul că forțele ruse au avansat recent la vest de Bilohorivka și se vede aici foarte bine pe hartă zonele contestate. Să vedem dacă vor reuși ucrainenii să reziste în continuare la Ceasoviar. Zona Torețcului, așa cum v-am prezentat și ieri, au existat operațiuni ofensive, dar ucrainenii nu au avansat și nici rușii nu au făcut-o în această zonă. Zona Pokrovskului o vedem aici, am discutat foarte mult despre ea, nu o să insistăm, Curahove și mai la sud în Zaporojie și în Herson lucrurile sunt statice, sunt stabile. O știre foarte, foarte interesantă. Macron i-a răspuns lui Trump: Franța este un aliat loial. Europenii au fost cu tine în Afganistan. Și vedem aici știrea. Mi se pare incredibil. Îmi place din ce în ce mai mult acest Macron, Emmanuel Macron, care răspunde atât de bine. Îi răspunde lui Trump atât de bine. Emmanuel Macron a spus că Europa și America s-au sprijinit întotdeauna una pe cealaltă, iar când America a avut nevoie de sprijin, Europa a fost alături de ei. Așa a răspuns Macron la declarația președintelui american Donald Trump că nu este sigur că aliații vor veni în ajutorul Statelor Unite. Publicația amintește că Trump, în timpul unei conversații cu mass media din apropierea Casei Albe, a repetat încă o dată că nu vrea să-i protejeze pe aliații europeni din NATO dacă ei nu plătesc. Dacă Statele Unite ale Americii ar avea o problemă și ar suna Franța sau pe alte țări care nu le voi numi și ar spune că ar avea o problemă, crezi că ar veni în ajutor așa cum ar trebui? Nu sunt sigur, a spus Trump. Macron a răspuns că Franța este un aliat loial și devotat și tratează Statele Unite ale Americii cu respect și prietenie și se așteaptă la același tratament din partea Statelor Unite. Ne-am sprijinit întotdeauna unul pe altul, europenii au fost alături de voi în Afganistan, a răspuns președintele american. Foarte, foarte bună această remarcă. Macron, de asemenea, a amintit rolul marchizului de Lafayette în independența americană, menționând rolul Statelor Unite în eliberarea Europei de sub ocupația nazistă. Da, mi se pare foarte corect că Macron îl învață istorie pe acest măscărici, care a devenit în ultimul timp măscăriciul șef al planetei, Donald Trump. Și vă mai dau o știre foarte interesantă și foarte importantă. Uniunea Europeană va aloca Ucrainei un ajutor suplimentar de 15 miliarde de euro, spune președintele Consiliului European. Antonio Costa a declarat într-o conferință de presă despre summitul Uniunii Europene privind securitatea că mai multe state membre ale UE au promis un ajutor suplimentar de până la 15 miliarde de euro pentru Ucraina. Și vedem aici foarte bine întreaga știre. Am început și eu să repet ca și Trump, extraordinar, veți vedea un lucru extraordinar, doamnelor și domnilor, veți vedea un lucru extraordinar. Da, mi se pare că Uniunea Europeană își ia rolul în serios, nu doar în trecut, ci și în viitor. Din 2022, Ucraina a primit 135 de miliarde de euro, iar sprijinul european este de neclintit. Dacă războiul va continua în orice viitor, în negocieri de pace, în reconstrucție, în aderarea la Uniunea Europeană, a spus Costa. Dacă ați găsit informații utile și considerați că acest material ar trebui să ajungă la cât mai multă lume, nu ezitați să dați like, share, să veniți cu comentarii și, de ce nu, dacă nu v-ați abonat la canalul Animatura, să o faceți,
pentru că am foarte multe videoclipuri care sunt urmărite și nu am la ele abonați, din păcate. Aș aprecia foarte mult dacă v-ați și abona, nu doar ați urmărit, cei care nu v-ați abonat încă, iar celor care susțineți acest canal, vă mulțumesc din suflet încă o dată.